Bine v-am regăsit! Vă prezint astăzi rețeta siciliană de rulată cu carne tocată și sos de roșii. Începem cu ingredientele principale. O felie destul de mare de carne de vită, achiziționată de la măcelăria voastră de încredere, carne de vită măcinată, cașcaval sicilian Caciocavallo ras sau un alt tip de cașcaval asemănător, 4 ouă fierte, 2 cepi nu prea mari, un ou crud, pesmet, pătrunjel tocat, 2 felii mari de Bologna sau alte mezeluri asemănătoare, chiar și salam, suc de roșii, sare și piper după gust. Pentru umplutură avem nevoie de circa 500 de grame de carne măcinată, la care adăugăm un ou crud întreg, puțin cașcaval ras, pătrunjelul tocat, pesmetul. Dacă vă place în locul pesmetului, puteți folosi și pâine înmuiată în lapte. Mai adăugăm puțină sare și piper, și puțină ceapă tocată mărunt ca să-i dea gust. Amestecăm bine și dacă umplutura vi se pare prea uscată, mai adăugăm un ou. Amestecăm. Și iată, umplutura pentru rulată este gata. O punem la o parte și începem să pregătim felia de carne. O așezăm pe un fund și cu un ciocan special o întindem bine. După ce felia de carne a fost întinsă bine, pregătim al doilea strat și pentru aceasta vom folosi o felie de Bologna. 2-3 felii sunt suficiente. Au și ceva grăsime în ele, care va menține carnea mai moale. Acum haideți să întindem umplutura peste feliile de Bologna. Căutăm să întindem uniform și să obținem un strat nu prea gros, ca să-l putem rula. Mai presărăm puțin cașcaval ras. Și acum vom aranja ouăle în așa fel ca să rămână în interiorul rulatei. Vă sugerez un mic sfat. Ca ouăle să nu alunece, le tăiem extremitățile. Faza cea mai complicată e rulatul. Așezăm ouăle la o margine, de unde vom începe rularea. Încet. Cred că o rulată de această mărime ar putea fi suficiente pentru vreo 6 persoane. Ca să nu se desfacă, va trebui să o legăm cu o sfoară specială pentru produse alimentare. Începem dintr-o parte, fixând bine cu câte un nod, în așa fel ca umplutura să nu iasă în afară.
După ce am legat bine rulada, punem la foc o cratiță cu puțin ulei. Când uleiul este bine încins, adăugăm ceapa rămasă. O prăjim un pic. Iar apoi punem și rulata la fript, direct peste ceapă. După ce am rumenit-o puțin pe o parte și pe cealaltă, adăugăm vinul roșu și lăsăm să evapore. Când vinul este evaporat, adăugăm sucul de roșii. Pentru a-i tăia aciditatea, adăugăm o linguriță de zahăr. Acoperim și lăsăm să fiarbă pe foc mic, aproximativ pentru o oră. După o oră, scoatem rulada din cratiță și o așezăm pe un fund pentru a o tăia felii. Voi folosi de data aceasta cuțitul electric pentru a fi mai comodă. Sosul de roșii rămas pe fundul cratiței îl vom întinde pe fundul unei farfurii. Peste care vom aranja frumos feliile de rulată, fără să le rupem. Iată ce aspect frumos au! Mai completez cu puțin sos. Și iată rezultatul nostru. Tuturor vă dau un mic sfat. Serviți această rulată cu un pahar de vin bun roșu. Poftă mare!